Crimă odioasă la Sângerei. Un bărbat de 85 de ani ar fi fost omorât cu un făraș de propria fiică. Tragedia s-a produs în data de 31 martie, într-o gospodărie din satul Bilicenii Vechi, Sângerei. Potrivit polițiștilor, cadavrul bărbatului a fost depistat de feciorul victimei, care nu era acasă când s-a întâmplat totul. Bărbatul și-a găsit tatăl inconștient pe podea și a chemat imediat ambulanța. Din nefericire, când medicii au ajuns la fața locului, bărbatul era deja mort. Medicii au depistat o mulțime de semne de moarte violentă pe corpul victimei și au chemat poliția. Contactat telefonic, ofițerul de presă de la Inspectoratul de Poliție Sângerei, Lilia Harea, a declarat că la fața locului s-a deplasat grupa operativă, dar și medicul legist. Victima avea mai multe cicatrici sub bărbie, în regiunea gâtului, dar și a cutiei toracice. Forțele de ordine au stabilit că preliminar crima ar fi fost comisă de fiica decedatului, o femeie de 47 de ani. Între ea și tatăl ei s-ar fi iscat un conflict, iar la un moment dat femeia ar fi luat un făraș și l-ar fi snopit în bătaie pe bărbat. Poliția din Sângerei a pornit o cauză penală, iar suspecta a fost reținută pentru 72 de ore. Dacă va fi găsită vinovată, femeia riscă până la 20 de ani de pușcărie sau detenție pe viață.